Iar în cazul în care credeți că partea cu Maldive este o glumă, am să vă arătăm excursiile care le-am avut doar în prima jumătate a anului 2010, de anul ăsta. Nu sunt toate în care am mers, doar o parte. Am fost la Paris, după care am mers la Părtiniș, o echipă destul de mare, după care am fost în Egipt. Cine a fost în Egipt? Chiar sunt curios. În Tatra? Foarte fain în Tatra. Mai bine decât în Egipt e Tatra. Tatra am avut o excursie dată de compania Țară de Finance extraordinară la un hotel de 4 stele și exact cum am spus, era pârtia până în fața hotelului, ca să nu cumva să te obosești cu snowboard-ul după tine. Și intrai în hotel și era mai sauna cu saună cu abur, saună uscată și saună cu sare. Cu sare. Intrai și nu știai că puteai să mănânci roșie, acolo era Am fost acum după ultima excursie în Antalya, la un hotel extraordinar, vă recomand Turcia. Vă spun, am mai sunt în multe părți. Sincer, recomand Turcia, are cele mai bune servicii din câte am văzut eu prin lumea asta. Finala a fost organizată doar în 2010. Iar în 2011, în ianuarie, o să mergem în Maldive împreună cu cei mai buni 11 lideri ai reformei imobiliare din echipa noastră. Valabil doar pentru echipa noastră. În România mai sunt încă câteva echipe, una sau două. Însă eu mi-am zis multe detalii, sunt două site-uri, Țară de Finance și site-ul brokerului, o alt development este site-ul firme de instruire. Acolo avem și un calendar în care o să puteți vedea prezentările care le ținem în România și unde le ținem. Pentru multe întrebări, detalii, am să vă rog să întrebați persoana care v-a invitat aici și în cazul în care aveți întrebări instringente, pot să fiu și eu la dispoziția dumneavoastră. Iar în final, am să vă arăt un filmuleț, dar înainte să vă arăt filmulețul, vreau să spun acea povestioară cu omul credincios. E extraordinar, povestioară e scurtă, e un minut. Era un om credincios într-o locație inundabilă. În momentul în care și-a construit casa, cineva i-a spus, nu-ți face casa aici pentru că o să se inunde. Să vină apă. Nu se inunde, că eu sunt credincios, mă rog, totul e bine. A venit apa, bineînțeles. A început să plouă, să plouă, să plouă, să plouă, a venit vecinii. I-a spus, dragul meu, hai cu noi pentru că trebuie să plouă și să vină inundație, să vină apele și să inunde tot. Și nu, eu sunt credincios, mă rog, aici în colțul meu, trebuie să fie bine. La un moment dat a venit apa, i-a inundat tot beciul, i-a inundat aproape și primul etaj. Au venit oamenii cu barca la el. Mă, omule, hai de aici, nu mai sta acasă, vine apă și mai mare. Hai să te luăm. Nu, eu sunt credincios, mă rog, lăsați-mă și plecați. A venit a doua barcă. Ăștia au venit mai agresiv. Au vrut să-l prindă, să-l tragă de el, să-l arunce în barcă. Omul s-a ținut puternic de fapt și n-a ieșit. A rămas în casă și nu, eu mă rog, eu nu plec, eu am credință, până la capăt. Crescut apa așa mare, s-a urcat omul pe acoperiș. Stătea pe acoperiș, am luat din un elicopter. Zice, omule, oricând de pe scară, o să mori. Nu, eu sunt credincios, plecați de aici. Da? Și a murit. Surpriza a fost în ceruri. A ajuns la poarta raiului, la intrare, Sfântul Petru, ce cauți aici? Și pe aia mă întreb și eu, dată m-am rugat, am fost credincios toată viața, am ținut post, m-am rugat și uite-mă aici. La care Sfântul Petru zice, auzi, dar n-au ajuns nici bărci, nici elicoptere. Imaginează-ți cum este să ai puterea de a-ți controla propriul destin. Imaginează-ți că decizi singur pentru timpul tău. Ești creatorul fericirii tale. Ține doar de tine. Obții ceea ce îți dorești. Trăiești viața care te împlinește.
vrei să te bucuri de independență și de libertate. Când ești liber, primești ușor energie din jurul tău și la fel de ușor o și dăruiești. Simți în adâncul sufletului tău că poți să o faci. Ia decizia și ajută-te pe tine însuți și pe cei apropiați ție. Îndeplinește-ți visurile și dorințele. Inspiră-i pe cei din jurul tău. Încearcă! Ia decizia care îți va schimba viitorul. Crede în capacitățile tale. Fericirea ta este în mâinile tale. Acesta este momentul. Chiar acum, fă primul pas către viitorul tău.